Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Gala era deja mai estuoasă în sine, dar nimeni nu și-a imaginat că în acea seară va fi martorul unui moment atât de emoționant. În mijlocul luminilor, camerelor de filmat și discursurilor de recunoștință, Halil Ibrahim a urcat pe scenă cu o sclipire distinctă în ochi. În mâini ținea cel mai așteptat premiu al serii și, cu un amestec de mândrie, tandrețe și emoție reținută, l-a înmânat celor două persoane care îi marchează istoria personală: fiul său și Slatirkoglu. Publicul, care până atunci aplaudase formal, a izbucnit într-o ovație emoționantă, ca și cum ar fi recunoscut că ceea ce tocmai se întâmplase era mai mult decât o ceremonie de premiere. A fost un simbol, un gest plin de semnificație care a transcendut evenimentul. Halil Ibrahim nu a spus prea multe, dar tăcerea sa a fost mai elocventă decât orice discurs. Ochii lui s-au întâlnit mai întâi cu cei ai fiului său, mici sclipiri de admirație reciprocă, apoi cu cei ai lui Slatirkoglu, care nu și-a putut opri o lacrimă să-i curgă pe obraz. Scena, scăldată în reflectoare, părea să devină un sanctuar emoțional unde timpul stătea în loc. Era o scenă demnă de un film, dar ceea ce o făcea și mai puternică era autenticitatea ei. Nimeni nu juca. Nimeni nu se prefăcea. Fiecare gest era real, profund, crud. Și asta era emoționant. Băiețelul, cu un zâmbet timid, dar ferm, a primit trofeul cu mâini tremurânde. Era prima dată când era în lumina reflectoarelor, dar a reușit să se descurce ca un adevărat protagonist. Halil Ibrahim i-a șoptit ceva la ureche, ceva ce doar ei doi înțelegeau, iar băiatul a dat din cap cu un amestec de nervozitate și fericire. Slatirkoglu, stând lângă el, i-a luat ușor mâna, ca și cum ar fi vrut să împărtășească cu el intensitatea acelui moment. Nici ea nu a avut nevoie de cuvinte. Privirea ei a fost de ajuns pentru a spune totul. Între ei, exista o complicitate care nu poate fi învățată, care nu poate fi repetată. Pentru cei care au urmărit îndeaproape povestea care îi unește pe Halil Ibrahim și Slatirkoglu, acest moment a fost ca o pagină delicată ruptă din cel mai intim jurnal. Nu a fost vorba doar despre celebrarea realizărilor profesionale. A fost o celebrare a familiei, a afecțiunii care înflorește între lumină și umbră, a legăturilor care se forjează în adâncul sufletului. Mulți din sală au încetat să mai înregistreze cu telefoanele și pur și simplu au privit. Ca și cum ar fi simțit că prezența în acel moment era un privilegiu suficient. Comentariile de pe rețelele de socializare au început să curgă instantaneu, iar imaginile cu cei trei pe scenă au devenit virale cu o viteză amețitoare. Dar cel mai discutat lucru nu a fost premiul în sine, ci căldura gestului. Un tată care îi înmânează un premiu fiului său este frumos, a scris cineva. Dar să o faci alături de femeia care unește atâtea inimi este neprețuit, a adăugat un altul. Emoțiile nu puteau fi stăpânite. Ecranele a mii de urmăritori vibrau cu fiecare nouă fotografie, fiecare privire surprinsă din unghiuri diferite. Slatirkoglu arăta radiantă, dar nu datorită rochiei sau machiajului. Ceea ce o făcea cu adevărat să strălucească era capacitatea ei naturală de a se conecta cu emoțiile profunde. Era emoționată, da, dar și statornică. Prezența ei alături de copil era la fel de maternă pe cât era de simbolică. Și, deși nu vorbeau niciodată despre ei înșiși ca despre o familie, toată lumea înțelegea asta așa. Ceea ce se vedea era ceva ce transcende etichetele. O unitate țesută cu fire invizibile, dar indestructibile. Halil Ibrahim, la rândul său, a demonstrat că talentul său depășește artele spectacolului. Pe acea scenă, și-a dezvăluit umanitatea deplină. Era un om care nu se temea să-și arate vulnerabilitatea, un tată care știa că acel moment va fi gravat pentru totdeauna în memoria fiului său.
poate și un om care a mulțumit în tăcere vieții pentru că i-a oferit oportunitatea de a împărtăși acea dăruire alături de Slatircoglu, a cărei prezență părea să completeze ceva ce el însuși nu putea explica pe deplin. Ceremonia a continuat după aceea, ca și cum universul ar fi încercat să revină la rutină. Dar ecoul acelui moment a continuat să rezoneze în fiecare colț al auditoriului. Energia s-a schimbat. Prezentatorii, ceilalți artiști, chiar și publicul, s-au privit cu ochi diferiți. Ca și cum un fir invizibil ar fi atins pe toți în mod egal. Pentru că, dincolo de premiu, ceea ce a fost celebrat a fost dragostea în toate formele ei. Dragostea unui tată, dragostea unei femei care primește, dragostea unui copil care începe să înțeleagă valoarea de a fi iubit public. Acel premiu, care în mod normal ar fi rămas într-o vitrină, a căpătat o altă semnificație. Nu a fost doar un trofeu, a fost o promisiune tăcută, o afirmare că adevărata afecțiune poate avea într-adevăr un loc în lumina reflectoarelor. Halil Ibrahim, Slatircoglu și fiul lor nu au avut nevoie să explice legătura lor. Au arătat-o prin gesturi simple, printr-o îmbrățișare, printr-o privire lungă, prin modul în care cei trei s-au apropiat unul de celălalt, ca un singur corp, o singură bătaie a inimii. Camerele au surprins fiecare secundă, dar nici măcar cele mai bune obiective nu au putut surprinde adevărul deplin al momentului. A fost ceva ce s-a simțit dincolo de imagine. A fost genul de emoție care atinge sufletul și lasă o amprentă invizibilă, dar profundă. Genul care te face să privești viața cu alți ochi când pleci de la o gală. Te face să te întrebi dacă, în mijlocul spectacolului, nu am fost martorii a ceva mult mai măreț. La urma urmei, nu se întâmplă des să vedem gesturi atât de sincere în astfel de locuri publice. Ceea ce a făcut Halil Ibrahim a fost mult mai mult decât să dea un premiu. A transmis un mesaj. O reamintire a faptului că adevărata valoare stă în cei care merg alături de noi atunci când se sting luminile. Și când vor reveni, să aibă curajul să le prezinte ca o parte esențială a istoriei noastre. Cel mai frumos lucru a fost că nimic din toate acestea nu părea planificat. Totul a curs cu o naturalețe emoționantă. Publicul nu a văzut o scenă repetată. Au văzut un adevăr care și-a croit drum într-un mediu plin de aparențe. Și acel adevăr, tocmai pentru că nu a fost înfrumusețat, a devenit de neuitat. Pentru că atunci când cineva dăruiește ceva din inimă, se vede. Și Halil Ibrahim a făcut-o. Poate că, în timp, mulți vor uita cine a câștigat ce premiu în acea seară. Dar nimeni nu va uita momentul în care Halil Ibrahim, cu inima pe mânecă, a urcat pe scenă alături de fiul său și Slatircoglu. Pentru că acolo, în acel amestec perfect de mândrie, iubire și tandrețe, a fost scrisă o mică poveste care nu era în scenariu, dar care acum aparține tuturor. O poveste care ne amintește că, uneori, cea mai mare recompensă este să-i avem aproape pe cei dragi atunci când avem cea mai mare nevoie de ei. Pascali.